și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Mare, o alcătuire de rugăciune în care preotul slujitor se roagă pentru mai multe binefaceri de la Dumnezeu, pentru pacea de sus, pentru mântuirea sufletelor, pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru biserica aceasta, apoi pentru Părintele Patriarh, pentru episcopi și mitropoliți, pentru poporul binecredincios, pentru lăcașul în care ne aflăm, pentru țară, pentru orașe și sate, pentru buna întocmirea păstorului sau pentru îndelugarea roadelor pământului, pentru vremuri pașnice, pentru toți cei care, într-un fel sau altul, au nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Iată rugăciune pentru Preasfințitul Teofan, încă mitropolit al Olteniei, dar care în curând se va duce la Iași, pentru că, după cum probabil știți, nu de mult a fost ales în scaunul de mitropolit al Moldovei. Noi acum ne aflăm la Mănăstirea Tismană, în inima Olteniei, acolo unde există o salvă adevărată de mănăstiri de frumusețe nemaipomenită, una dintre ele fiind această mănăstire. N-aș vrea să ne dreptățesc pe celelalte, dar aș enumera totuși mănăstiri precum Lainici sau Polovrad sau dintr-un lemn, Mănăstirea Olezu, Mănăstirea Bistrița, Mănăstirea Armota și alte câteva scrituri mai mici care există aici și care arată că Oltenia, într-adevăr, este unul din blagările ortodoxiei românești, dar că fiecare dintre provinciile noastre are specificul său, iar românii de peste hotarea care ne urmăresc acum, cu siguranță, stau cu dor de acasă și încearcă să recunoască în aceste slujbe pe care, iată, le transmitem și noi acum, câte ceva din ceea ce probabil își amintesc de acolo de unde s-au născut și unde probabil se vor întoarce măcar cu sufletul, dacă nu vor mai face de tot atunci când vor fi împlinit rosturile dincolo de hotarele țării. Să nu uităm că ceea ce noi sărbătorim acum este realmente învierea lui Hristos și că slujba în sine nu se va termina în momentul în care se vor retrage preoții pentru slujirea Sfintei Liturghii mai departe în biserică și că nu lucrurile trebuie să încheie cu plecatul acasă și cu bucuria unei mese în familie. Cu siguranță că și acest lucru are rostul său, dar chiar și atunci, iată ce spune Evanghelia și ce spune Sfântul Apostol Pavel atunci când le scrie grecilor din Corint, în Epistola 1 către Corinteni, fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, totul spre slava lui Dumnezeu să faceți. Măcar acest lucru să ne rămână în minte atunci când vom pleca acasă cu lumina de la înviere și o vom pune poate pe masă alături de bucatele pe care le-am pregătit, că toate spre slava lui Dumnezeu trebuie făcute. E adevărat că cei care au postit sunt puțini și că probabil nu ne numărăm printre ei, dar asta nu înseamnă că trebuie să lăsăm totul la o parte și să uităm pentru ce anume am venit aici. În orice caz, lumina este doar un simbol, învierea este realitatea. Este adevărat că Hristos vorbește la un moment dat în Duhul Înțeles, spunând, eu sunt lumina lumii, și la propriu și la figurat. Pentru că atunci când a vrut să-și arate Dumnezeirea printre altele, a avut o și schimbare la față, iar cei care au asistat la acest extraordinar eveniment au spus despre Hristos că a devenit practic purtător de lumină și a radiat lumina în afară. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte.
simbolistică multiplă. De fapt, simbolul acestui gest este ușor de înțeles. În numele credincioșilor și împreună cu ei, preoții care slujesc înconjoară biserica în așa fel încât se atragă pe cei care cred în Hristos alături de el, se aduc aproape, se facă să înconjoare practic Dumnezeirea și leagănul Dumnezeirii care este biserica. Din păcate însă, noi avem tendința de a uita destul de mult faptul că la biserică nu trebuie să venim doar la înviere sau doar la Crăciun sau doar în praznicele mari și că mersul la biserică ar trebui să ne fie aproape în fiecare duminică. Dacă nu putem face asta în fiecare duminică, măcar atunci când putem să ne apropiem de biserică, de rugăciune, de spovedanie, de preot, de Sfintele Taine, poate însă că deseori aceste cuvinte ne rămân departe și că avem deseori mai degrabă pornirea de a spune că avem o relație personală cu Dumnezeu în care nu avem nevoie de preot sau de biserică drept intermediar. Însă lucrul acesta se naște deseori din slăbiciunea noastră și din dorința noastră de a nu ne arăta oamenilor așa cum suntem cu adevărat și nici de a nu lăsa pe preot să aibă acces la sufletele noastre, fie din rușine, fie din mândrie. Însă spune Evanghelistul Marcu faptul că nu este nimic ascuns care să nu fie descoperit și nimic tăinuit care nu va ieși la lumină. Iată că lumina este cuvântul care apare foarte des în Scripturi, fie pentru a arăta că lumina este cea care disipește întunericul, fie arăta că lumina este aceea care aduce purificarea, fie pentru a arăta că Dumnezeu însuși este lumină, lumina și pentru ochii văzuți ai trupului, lumina și pentru ochii nevăzuți ai sufletului, în așa fel încât cei care cu adevărat se apropie de Dumnezeu nu vor viețui în întuneric și în lumină. Problema cea mare însă este aceea că sinceritatea noastră își găsește destul de des limitele de mult mai aproape decât ne-am dorit și că ne vine greu să acceptăm ce suntem în anumite momente.